Vină cu a, băi! O să-i filmez pe toți. Prima artiș. Să filmez pe scladnică de aici. Teroristește. If you need phone, you come, you take, you buy from this magazine. You buy it carta, Kinito, Cherunio, second hand. Da se va lui China, se vle pe oli, i se calo scata. Vedeți? Lume, tighinete zo. Să vă fac internațional. Vă fac internațional pe toți. Pula morții voștri să-mi bag malaca. Starule, scata malaca. Vă fac internațional, bagaia mea și pula morții voștri. Să băga și muiul ăsta. Toma la acasă. Nu, păi să ia mine, mă. Asta e primul produitor din Agiu Nicolaus, ia uite. Protus Rufianus, Nathan. Echi bine mes. Știi prins să-ți dai băieță la muie, să-ți dai. Ta vrei mă lac. Nato Protus Rufianus. Protus mă lac. Depinde de gamis, da? Azi nu mai nimic la mare. Ieri aici erau câțiva că era soare. Acum dacă nu-i soare, au fugit toți mâncați, că vine ploaia. Dar în schimb avem niște produitori aici. Uitați-i, uitați și muii au. Circulul ăștia vine din partea aia în continuu pe aici, așa, se duce în sus. Băi, și cam atâta. Că altceva nu mai am.